Cinstiți bine, iubiți nași, pentru că porniți pe un drum lung și sperăm să fie cât mai lung și cât mai bun și mai fericit. La sfaturile pe care le-ați primit de la cei dragi, mai ales de la părinți, de la prieteni, în numele Lui Iisus Hristos, pe care îl slujim și care astăzi v-a unit pentru totdeauna, la fel, câteva îndrumări, câteva sfaturi, pentru că ele au o mare valoare. Sunt valori pe care lumea nu le apreciază la justa lor valoare acum, pentru că partea moral-spirituală, partea sensibilă a vieții a rămas oarecum pe planul 2 și noi ne-am pus mare încredere pe ceea ce vedem sau avem imediat, dar care sunt foarte trecătoare, foarte nesigure. Un sfat bun sau o faptă bună, o vorbă bună, poate salva un om sau chiar un popor. Un sfat rău, un sfat nepotrivit, poate distruge un om sau un popor. De aceea, sfaturile pe care noi le primim, trebuie să le prețuim, să le punem la suflet, să ne gândim bine la ele, la ce ne pot folosi și ele ar putea să fie un prieten de nădejde pe cărarea vieții noastre. Sigur că sfaturile întotdeauna se dau de la cei cu experiență, pentru că sfatul nu este o părere, o simplă părere. Sfatul este un îndemn practic din școala vieții. Un om care dă un sfat altcuiva înseamnă că a experimentat, a văzut, a trecut sau a pățit, cum să zicem popor. Și spune celuilalt ca viața să-i fie mai ușoară. Ca lui să nu-i se întâmple ceea ce este neplăcut și păgubos și să ocolească anumite lucruri care nu ne sunt de folos. Sigur că până acum părinții v-au și sfătuit și v-au și poruncit. Pentru că se zice că până în casă este fecior și fată, părinții trebuie să le poruncească. Este o vorbă bună, sănătoasă, pedagogică. Dar dacă nu-i omul potrivit, nu are nădejdea durabilității. Și este riscant, iubiții mei, să facem asemenea pas. Trebuie să mai observe și părinții că nu-i bine să fie copilul singur pe pământ. Și să-l încurajeze, să-i dea binecuvântare, să-l sfătuiască și să-l ajute să facă pasul acesta. Și încă nu-i suficient. Trebuie să constate și tânărul. Și tânăra că nu-i bine să fii singur pe pământ. Că dacă numai Dumnezeu constată și numai părinții, iar tânărul și tânăra se simte foarte bine singur, în elementul lui, atunci nu va face pas. Este o realitate, iubiții mei, pentru că căsătoria trebuie să aibă locul la un moment potrivit. La un moment, și sper să mă înțelegeți, cei mai în vârstă, sigur vor înțelege ceea ce spun acum, la un moment în care nu știm noi chiar toate. Dacă pot să mă exprim așa, să nu știm prea multe. Pentru că în momentul când le știi toate, în momentul când știi prea multe, cresc enorm pretențiile. Și nu mai găsim omul potrivit să satisfacă pretențiile noastre. Nici nu-l vom găsi niciodată. Aș vrea să faceți deosebire clară între omul ideal și între omul potrivit. Până cauți omul potrivit, îl găsești. Și ești fericit alături de el. Dacă cauți persoana sau omul ideal, vei rămâne cu ideea, cu idealul. Omul nu-l vei găsi niciodată. De ce? Nu sunt oameni ideali. Pe pământ nu sunt. Sunt oameni cu valori, cu tot felul de atribute bune, dar idealul este atingerea supremă a țelului pe care omul îl are în viață. Și iată că dacă așa ați procedat, bine ați făcut, iubiții mei, pentru că în viață ne mai și acomodăm. Ne dăm unul după altul. Potrivirea poate să fie foarte bună atunci când două caractere diferite se unesc la oaltă. Eu cred că acest lucru este adevărat, dar pentru a putea să mergem pe calea vieții,
avem nevoie de iubire, avem nevoie de iertare și avem nevoie mai ales de ce? De îngăduință. Cine îngăduie, cine are răbdare, cine înțelege și cine așteaptă, are sort de bucurie și de fericire. De ce e nevoie de iertare și de îngăduință dacă tot ne iubim? Iubirea ne mai păcălește câteodată, iubiții mei. Să mai răcește, mai intră în cor de umbră, mai uităm de ea. Și atunci s-ar putea să facem o eventuală greșeală. Și apoi dacă ai greșit, cu ce se poate repara? Cu iertare. A fi om înseamnă și a greșit. Dar unul greșește astăzi și unul mâine și iertarea ne aduce înapoi la oaltă. Iar îngăduința este sarea din bucate care ne însoțește toată viața. Taina aceasta mare este. Iar eu zic în Hristos și în Biserică, iubiți mii și iubiți oameni, iubiți credincioși, căsătoria e mare pentru că a sta unul lângă altul, o viață întreagă, a te bate de oaltă, a frământa lucrurile și a rămâne împreună, nu este la îndemâna oricui. Este o luptă bărbătească și o biruință dintre cele mai mari, cine poate să ducă o familie până la capăt. De ce ați venit la biserică? Pentru că ce nu-i cu putință la noi, este cu putință la Dumnezeu. Iată, se gata vinul, dar dacă Hristos a fost aici, Maica Domnului, apostolii, problema s-a rezolvat imediat. Să nu uitați, iubiții mei, de ajutorul lui Dumnezeu. Vedeți, noi facem o mare greșeală în viață. Tot timpul privim numai orizontal, numai pe jos. Ne gândim numai la oameni. Avem o problemă, cine m-ar putea ajuta? Vecinul, mama, tata, prietenul. Ei te ajută cât un om. Nu uitați să mai priviți și în sus. Oare acum cine m-ar mai putea ajuta? Dumnezeu. Sigur Dumnezeu, da. Lui toate îi sunt posibile. Și când cere, spune Hristos, să crede că veți lua ceea ce cere și veți avea. Deci trebuie să ai certitudinea că Dumnezeu întotdeauna dăruiește tot ceea ce cerem noi de la El. Și ca să nu ziceți că am zis de la mine, să citim din Cartea Sfântă ce spune Apostolul Pavel. Îngăduiți-vă unul cu altul și să vă iertați unul pe altul, dacă veți avea vreo plângere unul împotriva celuilalt, faceți bine și vă iertați, așa cum și Hristos vă iartă vouă orice greșiți. Ținând cont că Hristos e Dumnezeu, iar noi suntem oameni. Dacă Dumnezeu iartă, trebuie să iertăm și noi. Peste toate acestea să vă îmbrăcați într-o dragoste, care este legătura desăvârșită. Și apoi fața lui Hristos, într-o care ați fost chemați, să fiți un singur trup, să stăpânească în inimile voastre și să fiți totdeauna mulțumitori. Este un cuvânt cu greutate, care eu doresc în adâncul sufletului meu să se împlinească în viața voastră și această îngăduință care aduce în familie pacea lui Hristos să vă însoțească pe căile vieții. Înainte de a încheia, vă fac o recomandare care este valabilă și pentru mine și pentru cei ce s-au căsătorit mai de mult. Nu uitați că și tu, mire, ești cununat cu mireasa, dar și tu, mireasă, ești cununată cu mirele. Știți de ce spun acest lucru? Se întâmplă de multe ori în viață când ai impresia că numai unul e cununat. Ăla nu-i cununat. Își ia un fel de libertate să urcă undeva pe ceva cât de cât mai sus și începe să privească lucrurile de acolo. Mare pericol, iubiții mei. În viață suntem numai unul, nu mai suntem doi. Iar legătura este reciprocă. Voi va trebui să deveniți cei mai buni prieteni din lumea aceasta, iar prietenia fără reciprocitate nu se produce și nu-i statornică niciodată. Să nu uitați părinții care v-au născut și v-au crescut, care se bucură de voi astăzi pentru că ei încheie un război greu, dus cu multe lupte pentru realizarea voastră. Le-a fost ușor pentru că v-au iubit. Și când faci ceva pentru cineva care îl iubești, sarcina e mult mai ușoară. Să le răsplătiți cu o familie bună, cu bună purtare,
și cu cuvinte numai de cinste și de laudă la adresa voastră. E cea mai mare bucurie pe care o pot avea părinții. Să audă că copiii sporesc, să înțeleg bine și oameni de obinie între oameni. Așa cum v-a crescut și așa cum vreau ei să fiți și cum sunt ei și au fost și ei între oameni. Bucurați-vă că vă îmbogățiți astăzi, să folosesc un cuvânt mai românesc, sunteți mai gazde. Mare cuvânt, care nu prea se folosește, parcă ne temem de găzdușac. Acum, lumea un pic nu știu ce s-a întâmplat, li frică de anumite realități. Sunteți mai gazde pentru că familia voastră se îmbogățește cu o pereche de nași, care vreau să cred că nu-s de aici, de acolo, nu sunt oricine și nu vor sta lângă voi numai acum. Prezența lor nu este una de conjunctură. Este una care are rădăcini, care va crește și va rodi și alături de ei veți avea siguranța vieții. Nașii au un mare rol, iubiții mei. Moral, religios, nașii din momentul căsătoriei, în foarte multe momente, au un rol mai mare decât părinții. Așa se întâmplă și asta e o minune. Tinerii, mirii, spun la nași ce nu spun la părinți. Au ei o rezervă. Și atunci, nașii vă vor fi, sunt sigur că vor fi de folos, atunci când voi vă veți întâlni cu lucruri și vă veți întâlni, fiți siguri, de care n-ați mai auzit, n-ați văzut și nu știți ce să faceți. Bucurați-vă, cinstiți și respectați ca să-i obligați să vă cinstească și la rândul lor. Eu doresc ca Dumnezeu, Iisus Hristos, Fiul Său și Maica Domnului, care au fost la nunta din Cana Galilei și care sunt prezenți și acum aici, să vă însoțească pe căile vieții, să vă facă calea ușoară, iar în limanul să fie numai soare, bucurie și fericire, vezi? Amin. Să aibă noroc și minte bună!